Bună, dragile mele, și bine v-am găsit din nou pe canalul meu. Astăzi am pentru voi un tag și se numește Perfect Palette Tag. Despre ce este vorba? În principal despre paletele mele preferate și mai puțin preferate. Dar am 8 întrebări pentru voi la care am să vă răspund. Și acest tag a început de la I Love Faces 1042, Melissa and Kate. Ele două au început acest tag și este frumos să le acord credit. Am să vă las în descriere linkul către primul clip pe care l-au făcut ele. Prima întrebare. Cel mai bun ambalaj? Și mi-a fost destul de greu deoarece am selectat două palete pentru această întrebare, însă m-am decis să rămân la această paletă, More by the Me. Îmi place extrem de mult până și cutia. Este albă cu detalii aurii. Vine ambalată paleta într-un săculeț de cartivia negru, tocmai pentru a nu se zgria, și uitați cât de luxuriant arată. Este aurie, chiar și pe spate, doar aici are un pic de acril transparent și să vă arăt și înăuntru, arată cam așa. Este cu 3 pensulici, una nu știu pe unde este exact, s-a pierdut, 2 rujuri, un iluminator și un blush și 4 nuanțe de fard. Oricum ați văzut deja, am filmat tutorial cu această paletă, însă îmi place foarte mult. Iluminatorul este minunat, blush-ul îmi place foarte mult, iar nuanțele de fard sunt potrivite pentru această toamnă. Deci da, cel mai bun ambalaj, More by the Me Palette. Apoi, numărul 2. Cea mai pigmentată paletă. Ați mai văzut-o pe la mine. Este vorba despre această paletă pe care am cumpărat-o de pe eBay. Bine, am și altele care sunt pigmentate, însă am decis să o aleg pe ea, deoarece mi-am dorit-o foarte mult și i-am și făcut review, însă toate nuanțele sunt extrem de pigmentate. Inclusiv acest verde și acest galben. Puteți să observați că sunt foarte pigmentate și nu am nimic pe degete, nici măcar un primer sau o cremă ca să se vadă așa. Oricum îmi plac nuanțele foarte mult, le folosesc. Până acum cel mai mult am folosit, recunosc, această nuanță de portocaliu înspre roz. Așa, și această nuanță portocalie mai puternică. Și mauve-ul acesta. Îmi plac oricum toate, dar cel mai mult le-am folosit pe acestea. Oricum se pot crea o mulțime de machiaje colorate cu această paletă. Bun, întrebarea numărul 3. Cea mai versatilă paletă? Și am decis să o aleg pe aceasta de la Urban Decay, Naked. Este prima paletă și îmi place foarte mult. O folosesc la fiecare machiaj pentru clientele mele, deoarece e nelipsită. Nu pot să nu folosesc măcar o nuanță din această paletă. Se pot crea atât machiaje de seară cu ea, cât și de zi. Urmează să-i fac și un review. Oricum sunt o mulțime pe internet, însă m-am gândit să-i fac și eu, deoarece nu prea am făcut multe review-uri la paletele pe care le am și atunci m-am gândit că este momentul să încep de la ceva. Bun, și cred că cel mai, din câte văd, cele mai utilizate nuanțe sunt acestea. Virgin, Naked și Buck. Astea trei îmi plac foarte mult și le folosesc foarte, foarte des. Însă și acest negru cu sclipici este foarte des întâlnit în machiaje. Creep și da, îmi place foarte mult, sincer, dacă puteți să vă cumpărați, vă recomand. Foarte versatilă, puteți să faceți machiaje atât de zi cât și de seară cu această paletă. Bun, next! Este vorba despre, la numărul 5, cel mai mare regret. Și cel mai mare regret pentru mine, pentru ceva pe ce am dat bani și cred că nu am meritat, este vorba despre această paletă de la Makeup Academy, MUA, și paleta Immaculate Collection. Este cea mai mare paletă de la ei, arată cam așa, însă, sincer, nu prea trec pe la ea, deoarece chiar și unele dintre nuanțe sunt neatinse, recunosc, nu sunt pigmentate. Sunt foarte profoase, unele sunt extrem de profoase, deci nu știu, nu prea am probleme așa cu, cu fardurile profoase, însă această paletă le întrece pe toate. Nu știu ce să vă zic, deci nuanțele mate sunt aproape invizibile,
Pot să zic că am două nuanțe preferate, deci recunosc. Sunt acestea două, acest mov cu irizații albăstroi și acest verde cu irizații gălbui. Deci sunt superbe. Acestea două sunt cremoase, la fel și acest auriu super pigmentat, dar la fel, acela este foarte profos. De exemplu, de acest alb și de acest nude, deci de-abia mă pot atinge. Nu se vede, acum sunt galbene, dar vă fac o mâna aceasta. Deci, dacă vă uitați, de-abia se observă că s-a luat culoarea față de ce v-am arătat înainte și se șterg la fel de repede. Deci, cel mai mare regret, cu siguranță, este Immaculate Collection de la MUA. Nici nu mai știu exact să vă zic cât a costat. Oricum, nu a costat mult, deoarece am cumpărat-o la reducere. Oricum, 30-40 de lei cred că a fost, însă sincer nu merită. Cele mai bune nume pentru culori, la numărul 6. Cu siguranță a trebuit să aleg această paletă de la Too Faced Romantic Eyes. Sunt câteva nuanțe, nume drăguțe de nuanțe și în paleta Naked, în rest nu prea am nume la farduri, mai am și în paleta de la Sleek, însă cel mai mult îmi place această paletă. Are Kiss the Bride, Unveil, First Dance, Cut the Cake, Taie Tortul, Honeymoon, Luna de Miere, I Do, Da, Suflete Pereche, Sărută Mireasa, Aruncă Buchetul. Adică, oricum, îmi place foarte mult această paletă și aceasta era varianta pentru cel mai bun ambalaj la o paletă. Însă am ales să o pun aici la cele mai frumoase nume, cele mai bune nume pentru farduri și da, asta e, cu siguranță. Apoi, cel mai puțin folosite. Și m-am uitat în colecția mea și cel mai puțin folosite palete sunt acestea trei. Este vorba de această paletă Butterfly de la Oriflame. Se vede, nu prea am folosit-o. Este destul de drăguță, însă fiind atât de mică, nu îmi vine să mă apuc de ea foarte des. Rujurile încă nici nu le-am folosit, blush-ul recunosc că l-am folosit, anumite farduri, da, le-am folosit, însă nici nu sunt super wow, ca să zic că mă dat pe spate și îmi vine în fiecare zi să pun mâna pe ea, tocmai de aceea nu o folosesc atât de des. Însă sunt anumite nuanțe care sunt frumoase, însă, nu știu, nu pun mâna pe ea foarte des. Apoi o altă paletă de la Radiance Cosmetics, asta am luat-o într-o revistă și am folosit-o acum 2 ani pentru Crăciun, deoarece are acel roșu, auriu și mov și am creat un machiaj cu nuanțele astea și mai are aceste nuanțe de verzui și khaki care îmi plac foarte mult, însă nu știu de ce nu, la fel, nu pun mâna cel mai des pe ea, deoarece am nuanțele astea și într-o altă paletă. Și atunci, cred că ăsta e motivul, însă e o paletă drăguță, oricât de mic ar fi. Alta este aceasta de la Salon, am primit-o de la KK Center din Hong Kong și da, este destul de drăguță, dar nu știu de ce nu-mi vine să mă apuc de ea. Să vă arăt și nuanțele, așa arată, și aceasta e destul de versatilă, poți să faci machiaj și de zi și de seară. Sunt destul de pigmentate, spre surprinderea mea. Sunt toate sidefate, din păcate, dar nu știu de ce nu vine să mă ating de ea foarte des. Nici nu știu de când nu am mai folosit-o, sincer. Pe asta. Cea mai bună paletă pentru călătorii. Ei, pentru asta a trebuit să o aleg neapărat pe această paletă pe care am primit-o. Cu siguranță va fi și la vânzare. Este de la Oriflame. Red Clutch se cheamă, de la Demi Moore, o altă paletă de la Demi Moore, și vreau să vă zic că îmi place foarte mult că într-o parte se poate folosi ca și gentuță, ca și portofel, ca și ce vreți voi, și în cealaltă parte este paletă de make-up. Acum, am ales-o pe aceasta pentru călătorie, deoarece este blindată destul de bine de acest material. Este cu fermoar, ceea ce este în avantajul meu. Și în plus are tot ce trebuie. Rujuri,
blush-uri și acest mic iluminator sau pudră și are farduri pentru a crea orice fel de machiaj. Are niște pensulici, dar nu le-am folosit până acum. Oricum, cu siguranță va fi spre vânzare și aceasta mi se pare cea mai potrivită pentru călătorie. Ultima întrebare. Cele mai folosite și cele mai iubite palete? Ei, aici am câteva să vă spun. Am să încep cu Sleek, deoarece nu v-am arătat-o până acum. Este Oh So Special și chiar această nuanță o și termin în curând. Este perfectă pentru a ilumina arcada într-un mod mat. Și are atât nuanțe mate cât și sitefate. La fel, acest maro îl folosesc foarte des, acest mov și negru. Deci, da, paleta aceasta cu siguranță îmi place foarte mult, a meritat bănuții și o folosesc destul de des. Apoi, paleta de la Too Faced o folosesc la fel extraordinar de des. Paleta de la Naked o folosesc foarte des. Această paletă super mare de pe eBay pe care am cumpărat-o, cea cu 96 de culori. Acum încerc să vă arăt cât pot de bine. Asta e o parte din ea, dar o folosesc foarte des, mai ales în aceste nuanțe și aceste nuanțe corai, care îmi plac foarte mult. Așa, și mai ales că au aici niște, pe lângă rujuri și aceste corectoare, care sunt foarte pigmentate, nu sunt super cremoase, însă acoperă foarte bine petele, coșurile. Și de asemenea ce a intrat acum în top este această paletă numărul 1 de 120 de culori de la Truse Machiaj Profesionale de pe Facebook. Am primit-o spre testare și pot să vă zic că deja am folosit-o destul de des, unele nuanțe chiar se vede destul de bine pe ele că sunt foarte folosite. Și da, îmi place mai ales că sunt o mulțime de tonuri colorate pe care nu le aveam până acum, ceea ce mă bucură, dar mă bucură foarte mult că sunt nuanțe mate pe lângă cele sitefate perlate. Așa, și da, cam atât a fost. Sper că v-a plăcut și mie mi-a plăcut foarte mult să filmez acest tag, mai ales că le-am mai scos, vi le-am mai arătat și o să mă mai apuc de treabă cu ele. Bun, și dacă v-a plăcut, arătați-mi, dați-mi un like și până data viitoare, fiți frumoase, vă pup! Pa, pa!